Directorul Parcului Regional de Agrement și Turism Cornișa a participat marți seara la emisiunea Jocul Puterii. Eugen Țurcanu a explicat fără perdea cum stau lucrurile la Cornișa. S-a recunoscut pentru prima dată că s-au pierdut bani europeni, deși în repetate rânduri fostul primar, Ovidiu Portariuc, a negat acest aspect. Cheltuielile au fost decontate la Cornișa până la 31 decembrie de la bugetul Uniunii Europene, iar de la acea dată încolo cheltuielile se vor face din bugetul local. Până la ora aceasta s-au efectuat plăți în sumă de 63.568.258,30 lei, dintre care din fonduri europene s-au decontat 27.476,033 lei de milioane, da, și din bugetul local până la ora aceasta s-au plătit 36.092.225 lei. Deci 36 de milioane în buget local, 27 din fonduri europene. Bun, s-au făcut plăți de 63 de milioane. Da. În mare. Câți bani mai sunt necesari pentru finalizarea acestui proiect? Aș vrea să vă răspund cu mare drag, dar competențele mele nu sunt în acest direct. Eugen Țurcanu a mai declarat că zona de agrement nu va fi finalizată anul acesta, dar obiectivele vor fi preluate treptat. Partea care mai are de suferit și probabil nu va fi gata până în iunie, va fi cea cu zona de bărci de biciclete, rafting. Ciudat este și faptul că 6 terenuri au fost oferite spre concesionare către agenții economici încă din urmă cu 2 ani de fostul primar Ovidiu Portariuc. De vreme bună așteaptă finalizarea investiției, iar abia după vor reuși să-și amenajeze spațiile comerciale. Să răspundă domnul Portariuc pentru această strategie nemaipomenită în care ei vor începe să-și tragă utilități după ce se termină acum șantierul și o să înceapă să sapiar și să își tragă pe acolo rețelele. Nu am ce să comentez, dumnealui a început campania electorală din 2015, din toamnă, și a furat startul atunci. Asta a fost una dintre motivele pentru care a încercat să ofere agenților economici posibilitatea de a veni acolo. Dar a fost o chestie falsă pentru că nu au utilități trase, nici terenurile nu sunt viabilizate. Pe un anumit teren unde vine o terasă s-a făcut un canal colector pentru dejecții. Eugen Țurcanu a vorbit și despre prețul de intrare al turiștilor în viitorul parc de agrement. Deocamdată nu au fost stabilite tarifele cu precizie, dar sunt cifre estimative. În standard intră, să spunem, în 25 sau 30 de lei cât va fi accesul, câteva ore, acces la piscină, la jacuzzi și la sunt două topogane interioare. Pe o zi, pe câteva ore? Am spus 3 ore, să zicem. 3 ore. Da. Și o zi întreagă va fi 40 sau 50 de lei, o zi întreagă. Să zicem. Dar dacă vrei să faci saunii, mai plătești 10 lei în plus și ai acces, am treci pe turnichetul respectiv. Da. Vrei să te bronzezi la solar, mai plătești extra pay. Vrei masaj, alt extra pay. Tot în cadrul piscinii. Deci piscina oferă 3 variante de taxare, în afară de cel standard. Una peste alta, directorul a dat botoșenenilor și o veste bună. Vara asta, din anul 2017, vor putea merge botoșenenii să facă baie în piscinile de la Cornișa? Da. Deci în vara aceasta vor face baie la Cornișa și am mai spus și repet, nu știu, în zona bazinului de rafting și cu bărci și hidrobiciclete.